Bun, hai să vedem trade-urile de ieri și de azi. Începem cu trade-ul de ieri, care a fost un loss, din păcate. Deci, asta să mergem pe 5 minute. Bun. Marketul se deschide. Am pus abia acum trade-ul. Fix aici, înainte să se deschidă marketul, s-au luat niște lichidități. Pe o oră și 4 ore. Mi se pare că fix două au fost luate, una pe o oră și una pe 4 ore. Acum, când se deschide marketul, o ia în jos, așteptam normal poziție de sell. Marketul se deschide, facem un break of structure pe 5 minute și în același timp invalidăm un gap pe 15 minute. Acest gap important este pe 15 minute. De obicei îmi iau confirmarea de pe și 5 și 15 minute. Dar m-a ajutat mult pentru a ști, pentru a-mi confirma direcția, să zic așa, această invalidare. Bun, se rupe structura pe 5 minute. Nu lasă niciun gap în spate, însă punem echilibrium de aici din high-ul acesta, high, low, low, high. Și vedem că urcă până în echilibrium. De acolo, normal, mergem pe un minut să ne așteptăm confirmarea, un break of structure. Da, a durat și trade-ul ăsta ceva, vreo 3 ore, cred. Bun, și așteptăm confirmarea care se întâmplă chiar aici. Candela asta, intrăm fix când s-a închis candela, bun. Și punem stop loss-ul deasupra high-ul ăstora de aici. Cu take profit-ul era, din câte țin minte, targetul era tot așa, o lichiditate pe o oră, mi se pare, 1/2, ceva de genul era. Da. Nu pot să zic că a fost un trade urât sau că nu mi-a îndeplinit anumite condiții, pot să zic că chiar mi-a îndeplinit niște condiții și arată ca un trade pe care l-aș lua de obicei. Doar că price action-ul pe luna decembrie arată cam așa în foarte multe zile și se pare că a vrut să meargă mai întâi mai sus, să ia mai multe lichidități din zona asta de aici și de-abia după a dat o reacție reacția pe care o așteptam de fapt să o vedem pe sesiunea de Londra, dar a oferit-o pe sesiunea de New York. Asta este. Bun, acum hai să șterg astea de aici și să trecem la ziua următoare. Bun, mergem și noi pe 15 minute. Resetăm, bam. Ok. Aici astăzi am avut o intrare foarte atipică, să zic așa, față de felul în care tranzacționez de obicei, adică nu a fost chiar modelul meu principal, dar mi se pare o adaptare cumva bună pe luna decembrie ca să poți să prinzi mișcări. Pot să zic că e puțin mai riscantă, dar dacă ai confluențele necesare și face sens ce se întâmplă efectiv, cum o să vă explic acum cum face sens ce s-a întâmplat aici, poate să funcționeze extraordinar de bine. Bun, deci, ia să vedem. Bun, avem aici high-ul de pe sesiunea de Asia, low-ul de pe sesiunea de pe Asia. Bun, chestiile astea nu contează. Mergem pe 4 ore pentru că aici am văzut un gap pe 4 ore care a fost umplut. Aici, nu când s-a deschis sesiunea. Bun. În care a intrat prețul pe sesiunea de Asia. Ok, am zis ok, este o confluență în plus care m-a făcut să fiu bearish. Apoi se deschide și la noi marketul, ia lichiditate pe o oră prețul, intră în gap-ul acesta pe 4 ore. După aia am intrat pe time frame-ul de 2 minute și am așteptat pur și simplu un break of structure. Break of structure s-a întâmplat aici, am intrat pe candela asta, la altă, de aici, 1/3, bun. Da, și cam asta a fost. Acest break of structure pe 2 minute, cumva, în cazurile de genul în care nu mi pun în joc celelalte confluențe, cum ar fi gap-urile pe 5, FVG-urile pe 5 minute, 15 minute, break of structure,
este un break of structure mai concret, să zic așa, adică așa l-am văzut eu, așa am văzut din trade-urile pe care le-am mai luat până acum de pe această confluență. Bun, și am așteptat, da, break of structure pe 2 minute, s-a întâmplat pe candela asta, am avut fill aici, break even la 1 la 4, 1 la 1.4 și take profit-ul în candela, în low-ul de pe Asia. Și cam asta s-a întâmplat. Bine, inițial nu s-a dus până acolo și prețul a luat înapoi în sus. Țin să cred că dacă nu se întâmpla, nu știu, a fost o știre aici, adică se poate observa foarte clar că a fost o știre, a fost mâna lui Dumnezeu, sincer, n-am ce să zic. Dar, da, trade-ul s-a încheiat în favoarea mea, Doamne ajută. Da, stop loss-ul l-am pus deasupra high-ului, n-aș fi vrut să-l pun deasupra gap-ului pe 4 ore, mi se părea prea mult. Aici, deasupra high-urilor ăstora de aici, din nou, take profit-ul la lichiditate. După ce a dat reverse-ul ăsta și a cerut structura pe 5 minute, nu prea mai aveam vreo speranță. Știu că am ieșit efectiv de după telefon și undeva pe candela, fix candela asta de aici, am ieșit de pe telefon, gen, am zis, bă, ba, picioarele, nu mai nimica. Și cred că am intrat efectiv peste vreo 5 minute și am văzut dita mai candela în jos. Buf. Și eram gen, what? Ce s-a întâmplat? Dar da, a fost în favoarea noastră, foarte bine, un win bine meritat, binevenit. Și cam asta a fost ambele zile, un loss și un win. Clar am ieșit în profit. Da, ne vedem la următoarele.